Bine ați revenit la Echilibru, sunt gazda dumneavoastră, psiholog Elena Harbor, iar astăzi vă propun un subiect foarte interesant, mai puțin abordat de altfel. Este un nou trend, ca să spunem așa, adresat adolescenților în antreprenoriat. Începuturile în antreprenoriat par să fie mult mai mici decât ar fi cumva normal să fie. Dar aceasta este o tematică pe care o abordăm împreună cu un expert, Nelu Cosma, în autorizări și deschideri de afaceri. Mulțumesc că ați acceptat invitația în emisiune. Aveți experiență în acest domeniu și este puțin spus că aveți experiență în acest domeniu. Aș vrea cumva să abordăm astăzi începuturile în afaceri din perspectiva adolescenților. Există un curent, diferite materiale chiar care se vând online cu titluri bombastice. Milionar la 11 ani, milionar la 18 ani, imediat după majorat poți să fii o persoană îndeplinită material, spun ei. Și ce să vezi? Unii chiar reușesc. Și tu poți fi unul dintre ei, dacă ești puțin atent la ce urmează. Există în percepția tinerilor și foarte tinerilor nevoia de a avea eroi. Superman locali, oameni paianjeni, poate că sunt eu puțin deplasat ca vechimea personajelor, cum or fi altele. Însă, ce spuneți despre trendul ăsta de a copia fix personajele negative din cotidian? Este o întreagă discuție pe acest subiect, pentru că dacă inițial au fost eroii de care povesteați și acești eroi erau buni și făceau bine, în ultima vreme, din punct de vedere al societății, al evoluției societății, s-au axat foarte mult pe partea negativă. E cumva la modă să fii împotriva curentului, să fii împotriva legilor, împotriva normalității, că așa ești mai interesant și mai extraordinar. Pe de altă parte, este chiar cel mai mare de serviciu care poate fi făcut adolescenților și nu sunt genul de persoană care să țină la normă, ci țin la echilibru și la etapele de dezvoltare, pentru că un copil are propriile etape de dezvoltare și accesul nemărginit, inclusiv la resurse financiare, poate mai mult să-i dăuneze decât să le ajute. Bun, dar ce facem atunci la următoarea provocare? Cum mi-o descrieți? Cum se face că de foarte multe ori elementele negative au prosperitate? De ce ar alege? Știți ce m-a întrebat un elev la Megidia? Domnul Nelu, de ce aș alege eu să fac ce spuneți dumneavoastră când vecinul meu are un IES de 140.000 de euro? Cât timp mi-ar trebui mie ca antreprenor legal și cinstit să fac această sumă? Cum i-ați răspunde? Este simplu, depinde de perioada pe care vrei să o parcurgi sau până la momentul la care ajungi să pierzi totul sau cam la ce vârstă ești dispus să intri la pușcărie? Avem câteva exemple actuale de bărbați, care au ajuns, după ce au atins apogeul material, să fie semizei locali, mondial chiar, urmăriți de presa internațională, care ajung într-un fel sau altul spre stupoarea lor după gratii. Păi, nu știu dacă e chiar spre stupoarea lor sau a cuiva. Era predictibil. Normele, legea, exact la asta se referă, la a reuși să faci ceea ce îți propui, ceea ce îți dorești, dar să și păstrezi. Să poți să dormi liniștit pe noaptea pe pernă, cum spuneau părinții noștri. Așa ar fi normal. Numai că... Se poate? Da, nu, dați-mi voie să vă contrazic, e ceva neregulă, nu m-am făcut înțeles. O mare parte din tineri, având la dispoziție acum atâtea surse... Atenție! Acest rău este foarte bine cosmetizat. Da, exact. Când sunt cu tine la semafor cu o marcă de mașină națională, ca să spun așa, iar în dreapta mea parchează cu o semi-decapotabilă și ce să vezi? Are și în dreapta lui o altă bijuterie. Eu nu știu dacă ăla este vagabond sau este un om cinstit. Însă avem atâtea
exemple naționale. Iată un mare investitor în fotbal, știe toată lumea că lucrurile nu au fost în regulă la bază. Care profesor sau care ar fi într-un fel... Eu mă ocup exact de chestia asta, de stabilitatea bazată pe legalitate și numesc asta temelie. Da. Iar temelia nu poate să fie corect dacă temelia unei case, unei construcții este șubredă, toată clădirea... Sau strâmbă, mai devreme sau mai târziu, toată construcția se duce la primul seit. Așa și cu viața. Dar eu personal am întâlnit exemple la mine în grupă care după puțin timp s-au plictisit tare de această legalitate și-au dus imediat către ceva mult mai accesibil, zic ei. Eu spun că aceste costuri sunt mult mai mari decât legalitatea în sine. Ce i-a spune unui tânăr adolescent? Eu i-aș spune, prietene, vrei să faci ceva, în primul rând faci o firmă. Apropo, fac o mică paranteză și mă opresc imediat și o să am nevoie de ajutorul dumneavoastră. Foarte mulți tineri în online au început să facă afaceri. Și ce vreți? Afaceri. Fără nicio bază legală. Tocmai pentru că își doresc bani astăzi. Ori așa cum știți, dacă ești asociat într-o firmă, trebuie să aștepți dividendele. Cum facem să încadrăm în normalitate și legalitate această generație de tineri care au trăit, s-au născut liber, trăiesc liber, visează liber, având la dispoziție atâta informație? Cum? Și noi la vremea lor eram tot liberi, tot trăiam liber, tot ne doream liber și visam liber, doar că nu aveam atâtea instrumente câte au ei. Este adevărat, este facil, dar este o capcană, practic, pentru că nimic nu se obține peste noapte fără să fie ceva în neregulă acolo, iar tot ce este în neregulă, luat după orice lege, că vorbeam într-o ediție anterioară despre legea atracției, da. Absolut după orice lege a Universului și a funcționării echilibrului Universului, există partea de repercutare, adică mai devreme sau mai târziu vine efectul. Că atunci când aruncăm o piatră în apă și face undele acelea. Întotdeauna avem nevoie de bază, cum spuneați mai devreme, că trebuie să fie stabilă și trebuie să fie echilibrată. Este adevărat că tinerii sunt crescuți din cauza tehnologiei, au acces totul la un buton. Recompensa vine imediat. La nivelul creierului, dopamina se eliberează imediat, doar dintr-un buton. Și atunci este cumva normal pentru ei să aibă așteptări, să primească totul repede, imediat, să nu aibă răbdare să parcurgă etapele. Nu este nimic în neregulă cu asta, dar este o mare diferență între am dori să primez repede, a învăța să am toleranță la frustrare și a înțelege realmente pașii care trebuie obținuți ca să pot să am ceea ce îmi doresc, pentru că altfel am o iluzie. Ascultându-mă o grămadă de artificii, o grămadă de scenarii, mă gândeam să vă propun înainte să terminăm, să vorbim vreodată și despre mirajul jocurilor de noroc. Să vorbim real cu tinerii de astăzi că ziua de marți nu este despre Instagram, că ziua de miercuri nu este despre YouTube, că ziua de joi, când vine factura de întreținere, nu ți-o achită Facebook-ul. Ar putea să ne contrazică cu argumente. Tocmai aceasta este și o problemă care se ridică actualmente, pentru că venituri pot fi obținute, nu sunt legale și atunci ei trebuie să fie puși în postura în care să aleagă dintre legal și ilegal, dintre repede și mai puțin repede, nu deloc și nu de tot. Păi bun, în primul rând aș vrea să le spun că să transmit o informație clară. Tinerilor, statul român, astăzi când vorbesc cu voi, impozitează o afacere cu 1%. Adică dintr-o 100.000 de euro încasați, ai obligația să plătești 1.000 de euro. N-ai de ce să faci șmecherii, n-ai de ce să faci lucruri spectaculoase când o firmă nu te costă nimic. Apoi, nu este ușor, nu spune nimeni că nu știu. A intrat în legalitate să trebuie câteva mii de euro. Că și aici e o poveste, cum să intri fără bani. Eu cum să spun, sunt atât de ancorat, ținând cont că am o fată de 19 ani la o realitate imediată și îi pun întrebări. Mă interesează foarte tare răspunsul ei, care aproape întotdeauna nu-mi convine. Este atât de greu să cobor, să urc eu în lumea ei, pentru că a coborâ nu e tocmai corect. De ce? Pentru că lumea lor este creată pe urcare. Nu acceptă o cădere, nici măcar nu intră în calcul un viitor negativ.
Problema este că e virtuală. Pentru că aici este diferența dintre dumneavoastră care ați clădit totul practic și normal că viziunea este practică, obiectivă, și lumea lor, a adolescenților, care este mai mult virtuală. Acolo se poate orice, poți să vezi orice, oricând, poți să obții orice, oricând. Și atunci lor le este extrem de greu să înțeleagă partea practică, obiectivă. Bun, cum îi ajutăm? Practic. Cum? Practic, în primul rând, prin ceea ce faceți dumneavoastră, prin educație financiară, educație de deschidere a afacerii, să le spuneți toți pașii, să le arătați. Ok. Încă o dată, răspunsuri matematice puternice care mă obligă să nu fiu narator și să fiu în răspuns la fel de matematic. Credeți-mă, întrebările sunt absolut pragmatice. Am echipe de tineri care în 20 de tip te întreabă același lucru. Când câștig? Când ești gata. Eu sunt gata, vreau. Nu. Când ești gata. Când le-ai făcut pe toate. Minunat. Cred că să vezi, și eu uneori vreau repede. Și nu sunt deloc un copil. Sau poate că nu, noi bărbații ne maturizăm mai greu uneori niciodată. Adolescenții întâlnesc, știți că pun mai multe întrebări decât cei mai în vârstă. Deci dacă am în aceeași zi un tânăr adolescent care își face o firmă, pentru că sunt foarte mulți care își fac și chiar foarte mulți, și un om trecut copt, cum spun eu, mult mai multe întrebări sunt puse de adolescent. Da. Și mult mai multe provocări și, atenție, da, întrebări cu skepsis. Pentru că, din păcate, există ceva despre care nu vorbește nimeni. Nu întotdeauna internetul îți oferă cele mai bune informații. Vorbesc foarte serios. Această celebră inteligență artificială, de care toată lumea vorbește, este, de fapt, suma unor informații deja existente. Vorbim despre un cumul de informații, dar și aici avem nevoie de cineva să ne spune toate, repede, acum. Este o capcană. Absolut. Da, cei mai tineri pun întrebări și ridică întrebări și provocări și ridică și capcane în întrebările lor, pentru că au nevoie să testeze omul cu care vorbesc, să vadă dacă pot avea încredere sau nu. Pe de altă parte, așa grăbiți cum par ei și așa nerăbdători cum par ei, au mult mai multă toleranță și mult mai multă răbdare dacă răspunsul pe care îl primesc este adecvat. Devii membru al familiei lor. Exact. Știți că îmi place foarte tare că negociază. Da. În ultimul timp, tinerii au învățat să negocieze. Un lucru spectaculos. Noi n-am avut atâta negociere, a fost pentru noi o chestie tabu. N-ai voie, ți-am spus atâta cose. Îmi place, dar de ce? Dar ăștia pentru ce sunt? Factura 840 de lei. 840 de lei și 60 de bani. Ăia 60 de bani devin mai importanți decât suma. Te întreabă imediat ce ai făcut. Este absolut spectaculos, îmi place asta. Pentru că accesul la informație are și acest beneficiu, le deschide mintea și le deschide variantele și perspectivele. Ei pot realmente să facă mult mai mult. Diferența este că nu știu cum. Și au nevoie de practicitate. În mod natural, da, vin. Dar să știți că vin. Știți ce mi se întâmplă? 19, 20, 21 de ani. Lăsând la o parte elitele, am un prieten, că nu mai pot să spun client, securitate cibernetică, la 19 am vreo 24 de oameni angajați, tipul vine la costum, când îmi intră în birou, mă gândesc cum să mă îmbrac, vine cu sacou, deci VIP, Hollywood, vorbesc serios și mintea sclipitoare și numai că spune domnule deloc, nu am clienți. Adică, vedeți, totul este până a deveni pragmatic. Totul se termină atunci când trebuie să-ți numeri banii tăi. Trebuie ajutat. Și dumneavoastră, ce ar spune unui tânăr care pleacă mâine la drum într-o afacere? Să aibă încredere. În el, în instituții, în stat, în familie? În toate. Okay. Și în primul rând, înainte, să aibă încredere, în primul rând, și apoi să-și ia lângă el oamenii care îi trebuie, oamenii care să-l învețe și să-l ghideze și să-l susțină. Eu mă încăpățânez să vă tot invit și o să o fac. Eu cred că ar fi absolut spectaculos un pachet de ăsta care să combine pragmatismul și obligațiile legale, dar și cimentarea unor energii
de către un specialist și vă invit acum cu această ocazie, poate facem echipă și poate dăm drumul. Și de ce îmi lipsește ceva din tot jocul ăsta? Devine toată povestea matematică. Iar eu devin un om de plastic. Adică mă chinui să nu fiu bocitoare. De regulă, când vine cineva cu mine o problemă, nu se așteaptă la mine să spună, aoleu, ce ai pățit. Și ușor lucrurile astea am devenit un fel de cyborg, vorbesc foarte serios. Adică nu am capacitatea să transmit empatie, și mi-ar plăcea ca cineva care este și avizat și școlarizat, cum se spune la noi, care e și ștampilă pentru chestia asta, să facă echipă cu mine. Poate că într-o zi vă gândiți serios la chestia asta și dăm drumul la un pachet de... Cu mare drag, mi-ar face mare plăcere, pentru că telespectatorii noștri nu sunt numai adulți, sunt și părinți de copii adolescenți care au nevoie de un astfel de ghidaj, sunt și adolescenți care își doresc, sunt și tineri în formare. Și atunci, da, este nevoie și cu tot dragul și cu toată disponibilitatea pot să ofere acest lucru. O să fac acum ce n-am făcut niciodată într-o filmare. Dacă ai un comentariu, lasă-l jos, că vrem să-l citim. Că ne interesează și părerea voastră. Am spus așa, antreprenor, psiholog, tânăr antreprenor. Știți că rata de succes a unei afaceri, unei prime afaceri, este destul de scăzută. Registrul Comerțului spune că în jur de 80% dintre societăți se termină înainte de vreme. De ce? Tocmai pentru că la început matematica este mult mai slabă decât bucuria de a face. Vreți să vă spun ceva? Mi-am deschis prima afacere în plină criză economico-financiară. A funcționat, funcționează și acum. Asta pentru că este specialistă? Asta pentru că este domeniul meu, este ceea ce îmi place, este ceea ce mi-asum. Îmi asum și greutățile, mi-asum și perioadele care sunt oscilante și sunt mai puțin plăcute sau mai puțin productive. Îmi asum faptul că este reală și nu este un vis. Nu aștept minuni, construiesc cât pot de mult, îi acord atenție, importanță și tot timpul sunt direcționată către a pune ceva în plus. Pe altă parte și societatea s-a maturizat. Absolut. La începuturi, să fim cinstiți, să faci o programare, trebuia să te învingi pe tine, să nu cumva să vadă vecinul, să nu vadă nu știu ce. Da. Acum avem noi, pe planeta asta lucrurile stau puțin invers. Exact. Dar important este că se poate. Se poate, da. Eram să dau ceva din casă. Da, eu știu că se poate. Eu știu ce rezultate sunt dacă ai curaj să o faci. Dar ce faci cu ăla care el și la început este și adolescent și nu are nici cimentată energia necesară să gândească pragmatic? Îl învățăm, nu? Asta zic. Am spus de la dumneavoastră un răspuns. Ok. Eu am să vă las să încheiați intervenția din această după-amiază rugându-vă să le transmiteți tinerilor un mesaj pozitiv, să aibă curaj să o facă. Vă rog. Cu siguranță că avem un mesaj pozitiv, pentru că viața este pozitivă, indiferent dacă avem probleme sau nu avem probleme, avem dificultăți, nu știm cum să facem, nu știm pe unde să o luăm, ni se întâmplă lucruri pe care nu le-am prevăzut, care nu ne plac, se întâmplă lucruri dure, grele, indiferent ce ar fi. Dacă reușim sau nu reușim, ține de noi. Și acest ține de noi înseamnă, pe de o parte, propria persoană și, în al doilea rând, cum a spus și domnul Cosma astăzi, întotdeauna oamenii din jurul tău contează. Cine te învață și cum te învață. Dar tu înveți și tu acționezi. Până data viitoare, rămâneți în echilibru.